După cum vedeți, în 26/11/2019 am trimis către Uniunea Avocaților din Republica Moldova o adresă prin care solicitam recunoașterea activității Mana Consulting Law. Conform codului administrativ al Republicii Moldova, articolul 60, aliniatul 1, scrie clar că termenul de răspuns este de 30 de zile. Văzând după o lună că nu răspunde, conform articolului 64, aliniatul 1, adică Uniunea Avocaților din Republica Moldova era obligată să ne răspundă la solicitare, dar nu a făcut-o. Conform aliniatului 3 din același articol, scrie clar că dacă în caz de nu răspunde în termenul solicitat la aliniatul 1 din același articol, răspunsul este acceptat. Am mai făcut și alte adrese cu același răspuns, cu aceeași solicitări, dar din păcate a rămas fără rezultat. După un timp oarecare, de fapt după un an și o lună, domnul Ploșniță, Uniunea Avocaților din Republica Moldova, s-a gândit să ne facă plângere penală, pe considerentul că noi am practicat, că eu sunt avocat din alt stat și am practicat și practic avocatura ilegal, total fals. Conform directivei 77/249 de facilitare efectivă a libertății de a presta servicii de către avocați, scrie clar că la articolul 4, aliniatul 1, că nu sunt obligat să fac parte dintr-o uniune sau barou. Singura obligație este înscrisă la aliniatul 2, trebuie să respect codul deontologic. Domnul Ploșniță a făcut cum a dorit el, nu cum a dorit legea, astfel încălcând-o grav. În data de 14 decembrie 2020, domnul Ploșniță îi trimite către domnul Dumitrescu o adresă prin care spune în felul următor că Uniunea Avocaților din Republica Moldova, în conformitate cu prevederile articolului 74 din Codul Administrativ al RME, remite petiția domnului Iulian Dumitrescu, se anexează pentru examinare și adoptarea hotărârii conform prevederilor articolului 274 Cod de Procedură Penală. Ori domnul Dumitrescu denunță folosirea documentelor false de domnul Iclodian Gabriel la înregistrarea societății Mana Consulting Law SRL în Republica Moldova, efectiv falsificarea actului constitutiv al Mana Consulting Law SRL din România. În context, domnul Dumitrescu afirmă că depunerea de acte false i-a permis înregistrarea domnului Gabriel Iclodian a Mana Consulting Law SRL, având domeniul de activitate birou de avocatură. Mai mult decât atât, domnul Dumitrescu susține că domnul Iclodian Gabriel a înregistrat Mana Consulting Law SRL sub identitate falsă și respectiv susține că Iclodian Gabriel a comis o faptă de escrocherie. Având în vedere cele menționate supra, vă comunică că cetățeanul Iclodian Gabriel nu deține licența pentru exercitarea profesiei de avocat, nu este membru al Uniunii Avocaților în conformitate cu prevederile legii numărul 1260 din 2002 cu privire la avocatură, nu are dreptul să acorde asistență juridică. Despre rezultatele examinării și măsurile întreprinse, solicităm respectuos informarea Uniunii Avocaților și solicitatul în termenul stabilit de lege. Domnul Ploșniță, chiar așa de tare sunteți în legislație? Eu am văzut câteva articole cu dumneavoastră că sunteți cercetat penal, parcă de Consiliul Național Anticorupție, pentru escrocherie și abuzuri nenumărate.
La 9 decembrie 2020 îmi răspunde tot domnul Ploșniță, nu mai spun conform legislația că o știți fiecare, spune în felul următor: persoana cu numele Claudian Gabriel nu este înregistrată în registrul avocaților ca avocat care ar avea dreptul a exercita profesia de avocat pe teritoriul Republicii Moldova. Domnului Claudian Gabriel nu i-a eliberat licența de avocat de către Ministerul Justiției al Republicii Moldova. Rețind din toate menționate supra, cererea domnului Claudian Gabriel se respinge ca fiind neîntemeiată, nemotivată și ilegală neînaintată. Asupra activității ilegale desfășurate de către domnul Claudian Gabriel se informează Procuratura Municipiului Chișinău, cu care se anexează documentele parvenite din partea domnului Claudian Gabriel. Domnule Ploșniță, dumneavoastră ați răspuns la adresările acestea cum ați vrut dumneavoastră sau cum a vrut Dumitrescu. Din acest context, cred că mai degrabă dumneavoastră sunteți un escroc notoriu, care știți să faceți numai rău oamenilor. La 16 februarie 2021 primesc tot de la Uniunea Avocaților din partea domnului Emanuel Ploșniță următoarea adresă: că cu referire la demersul dumneavoastră înregistrat cu numărul 560 15 februarie 2021 vă comunicăm următoarele. Cererea petițională este semnată cu titulatura de avocat Claudian Gabriel. Verificând registrul licențelor de avocați, nu am constatat existența unei asemenea avocat. Prin urmare, cererea urmează a fi examinată ca fiind o cerere depusă de o persoană fizică care nu deține licența de avocat. Conform articolului 75 din Codul Administrativ, petiția conține următoarele elemente: a. Numele și prenumele sau denumirea petiționarului. B. Domiciliul sau sediul petiționarului și adresa de poștă electronică dacă se solicită răspuns la această cale. C. Denumirea autorităților publice. D. Obiectul petiției și motivarea acestea. E. Semnătura petiționarului ori reprezentantul său legal sau împuternicit, iar în cazul petiției transmise în formă electronică, semnătura electronică. În petiția dumneavoastră nu este indicat domiciliul persoanei fizice Claudian Gabriel, fiind indicat doar o adresă unui anumit sediu, nefiind clar sediul cărei societăți reprezintă adresa indicată de dumneavoastră, ori nu este specificat forma organizatorico-juridică. Adițional, petiția este depusă în format electronic, ceea ce presupune semnarea acesta cu semnătură electronică avansată calificată a petiționarului. În acest sens sunt incidente dispoziția articolul 3, aliniatul 3, articolul 72 din Codul Administrativ. Aliniatul 3. Dacă se transmite în formă electronică, petiția trebuie corespunde așa: domnule Ploșniță, dumneavoastră, cum nu știți de Mana Consulte în loc când luăm de la început, când dumneavoastră ați știut de Mana Consulte în loc din 1 an și 6 luni. Acum ați dat-o pe schizofrenie, cumva? Ați devenit amnezic, cumva? Sau vă joacă memoria feste? Duceți-vă la un psihiatru, domnul Ploșniță.